We've established the first trumpet and the second trumpet, and Am stabilit prima și cea de-a doua trâmbiță we see that in the second trumpet the Vandals were removed AD 533. și vedem că în cea de-a doua trâmbiță vandalii au fost îndepărtați în 533 era noastră. And they were the second horn to be removed. Ei a fost cel de-al doilea corn care urma să fie smuls. In Revelation 8:10, and the third angel sounded, and there fell a great star from heaven, burning as it were a lamp, and it fell upon the third part of the rivers and upon the fountains of waters, and the name of the star is called Wormwood, and the third part of the waters became wormwood, and many men died of the waters because they were made bitter. Apocalipsa 8 cu 10 la 11 și al treilea înger a trâmbițat și a căzut din cer o stea mare, arzând ca o făclie și a căzut peste a treia parte a râurilor și peste izvoarele apelor și numele stelei este chemat Pelin și a treia parte a apelor a devenit Pelin și mulți oameni au murit din cauza apelor pentru că au fost făcute amare. The third trumpet, in the interpretation and application of this passage, we are brought to the third important event which resulted in the subversion of the Roman Empire. A treia trâmbiță, în interpretarea și aplicarea acestui pasaj, ne este descoperit al treilea eveniment important ce a rezultat în subminarea Imperiului Roman. So, wormwood then, so we find in Jeremiah 8:14-16, Așadar, în Ieremia 8 cu 14 la 16, and it talks about this water of gold to drink. vedem despre această apă a amărăciunii sau apa amară. And this is like wormwood, this gold to drink. Pe care trebuie să o bea. Aceasta este ca pelin, da, ca pelinul. And then we find in Amos 5:7, Apă cu fiere. Da? sorry, Amos 5:7, therefore thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, behold, I will feed them, even this people, with wormwood, and give them water of gold to drink, and I will scatter them also among the heathen, whom neither they nor their fathers have known, and I will send a sword after them till I have consumed them. Ieremia 9 cu 15 și 16, de aceea astfel spune Domnul oștirilor, Dumnezeul lui Israel, iată voi hrăni acest popor cu pelin și le voi da să bea apă cu fiere și îl voi împrăștia printre păgâni pe care nici ei, nici părinții lor nu i-au cunoscut și voi trimite o sabie după ei până îi voi fi mistuit. And ye who turn judgment to wormwood. Amos 5 cu 7, voi care întoarceți judecata în pelin și lăsați deoparte dreptatea la pământ. So what is wormwood then? Wormwood is what's called an artemisia. It has a bitter, nauseous taste, but it's stomachic and corroborant, which basically it strengthens the tone of the stomach. Pelinul este un gust amărui grețos, promovează apetitul și întărește mușchiul stomacului. And basically we use wormwood today to get rid of parasites. Astăzi noi folosim pelinul pentru a scăpa de paraziți. So I've just recently had a parasite cleanse and I've been using wormwood. Tocmai recent am avut o curățire de paraziți și am folosit pelin, And it's disgusting. care este dezgustător. And so the Orientals typified sorrows, cruelties and calamities of any kind by plants of a poisonous or bitter nature. Orientalii personifică sau sunt un tip pentru dureri, cruzimi și calamități de tot felul, de plante otrăvitoare și de natură amară. So wormwood is connected then with sorrows, cruelties and calamities. Așadar, pelinul este legat de dureri, cruzimi și calamități de tot felul. And you can even describe wormwood as cleansing as well. Și putem să descriem pelinul de asemenea ca și o curățire. So for the lips of a strange woman drop as a honeycomb, and her mouth is smoother than oil, but her end is bitter as wormwood. Sharp as a two-edged sword, her feet go down to death, her steps take hold on hell. So it's connected with bitterness.
Așadar, Proverbe 5:3-5, fiindcă buzele femeii străine picură ca fagurile și gura ei este mai alunecoasă decât un de lemnul, dar sfârșitul ei este amar ca pelinul, ascuțit ca o sabie cu două tăișuri. Picioarele ei merg jos la moarte, pașii ei apucă spre iad. So we have a star. So in Jude 1:13, raging waves of the sea, foaming out of their own shame, wandering stars, to whom is reserved the blackness of darkness forever. So a falling star, they may not only refer to Satan, but to human leaders, even religious leaders. Iuda, versetul 13, spune așa, la pagina 54, valuri furioase ale mării, înspumându-și propria rușine, stele rătăcitoare, cărora negrul întunericului le este rezervat pentru totdeauna. Așadar, o stea căzătoare nu se referă doar la Satana, ci și la lideri umani, da? Lideri religioși. Okay? So this third trumpet is in relation to Attila the Hun. Așadar, această a treia trâmbiță este în legătură cu Attila Hunul. So it is here promised that this trumpet has allusion to the desolating wars and furious invasions of Attila, king of the Huns, against the Roman power. Speaking of this warrior, particularly of his personal appearance, Mr. Barnes says, in the manner of his appearance, he strongly resembled a brilliant meteor in the sky. He came from the east, gathering his Huns and poured them down, as we shall see, with the rapidity of a flashing meteor suddenly on the empire. He regarded himself also as devoted to Mars, the god of war, and was accustomed to array himself in a peculiarly brilliant manner, so that his appearance in the language of his flatterers was such as to dazzle the eyes of beholders. Is here premised? Okay. Yeah. Think. Aici se prefigurează, la pagina 54, că această trâmbiță face aluzie la războaiele devastatoare și invaziile furioase a lui Attila, regele hunilor, împotriva puterii romane. Vorbind despre acest luptător, în mod particular despre aspectul său, Barnes spune: în maniera în care a apărut, semăna puternic cu un strălucit meteor pe cer. El a venit din est, adunându-și hunii și i-a turnat, așa cum vom vedea, cu rapiditatea unui meteor care se aprinde brusc în imperiu. El de asemenea se considera devotat lui Marte, zeul războiului, și era obișnuit să se aranjeze într-o manieră deosebit de strălucitoare, astfel că apariția sa în limbajul lingușitorilor săi era în așa fel încât să uimească ochii privitorilor. Rivers, in speaking of the locality of the event predicted by this trumpet, Barnes has this note. It is said particularly that the effect will be on the rivers and on the fountains of waters. If this has a literal application, or if, as was supposed in the case of the second trumpet, the language used was such as had reference to the portion of the empire that would be particularly affected by the hostile invasion, then we may suppose that this refers to those portions of the empire that abounded in the rivers and streams, and more particularly those in which the rivers and streams had their origin, for the effect was permanently in the fountains of waters. Vorbind despre localizarea evenimentelor prezise în această trâmbiță, Barnes notează: în mod particular se spune că efectul va fi asupra râurilor și asupra izvoarelor apelor. Dacă aceasta are o aplicație literală sau dacă, așa cum se consideră în cazul celei de-a doua trâmbiță, limbajul folosit era folosit cu referință la porțiunea imperiului care va fi afectată particular de invaziile ostile, atunci putem presupune că aceasta se referă la acele zone ale imperiului care abundă în râuri și pârâuri, în mod particular la acele zone unde râurile și pârâurile își au originea, deoarece efectul este permanent asupra izvoarelor de apă. So, as a matter of fact, the principal operations of Attila were in the regions of the Alps and on the portions of the empire, hence the rivers flow down into Italy. The invasion of Attila is described by Gibbon and his general language. The whole breadth of Europe, as it extends above 500 miles from Euxine to the Adriatic, was at once invaded and occupied and desolated by the myriads of barbarians whom Attila led into the field. De fapt, principalele operațiuni ale lui Attila au fost în regiunile Alpilor și în zonele Imperiului de unde râurile curg în Italia. Invazia lui Attila este descrisă de Gibbon aici în limbaj general.
întreaga natura Europei, care se întinde deasupra a 500 de mile de la Euxin până la Marea Adriatică, a fost invadată imediat, ocupată și pustită de miriadele de barbari pe care Atila i-a condus pe teren. The name of the star is called wormwood, and the word wormwood denotes bitter. These words, which are more intimately connected with the preceding verses, even the punctuation in our version denotes recall us for a moment to the character of Attila, to the misery of which he was the author or the instrument, and to the terror that was inspired by his name. Numele stelei este Pelin. Cuvântul Pelin denotă urmări amare. Aceste cuvinte, care sunt mai strâns legate de versetul precedent, chiar și punctuația din versiunea noastră, ne amintește pentru un moment caracterul lui Atila, mizeria de care a fost autorul, al căreia a fost autorul sau instrumentul și torarea care a fost inspirată de numele său. And he would call himself the scourge of God. Și el se autonumea flagelul sau biciul lui Dumnezeu. And here we see where Attila was invading the lands of Rome. Aici vedem locația în care Atila invada teritoriile Romei. Total extirpation and erasure are terms which best denote the calamities he inflicted. He styled himself the scourge of God. The rise of the great Hunnic power, which threatened European civilization in the 5th century, was as sudden and rapid as its fall. Extirparea totală și ștergerea sunt termeni care indică bine calamitățile pe care le-a provocat. El s-a desemnat pe sine biciul lui Dumnezeu. Ridicarea marii puteri a hunilor, ce a amenințat civilizația europeană în cel de-al V-lea secol, a fost la fel de rapidă și bruscă precum căderea sa. And he was from 433 to 453 AD. Și el a domnit, sau puterea lui s-a extins de la 433 la 453. And if you've ever seen a shooting star, it shines bright and then it just goes out. Dacă ați văzut vreodată o stea căzătoare, vedeți că ea se strălucește cu putere și apoi pur și simplu dispare. And the fourth angel sounded, and the third part of the sun was smitten, and the third part of the moon, and the third part of the stars, and so as the third part of them was darkened, and the day shone not for a third part of it, and the night likewise. Și al patrulea înger a sunat și a treia parte a soarelui a fost lovită și a treia parte a lunii și a treia parte a stelelor, în așa fel că a treia parte a lor a fost întunecată și ziua noastră și cu a treia parte din ea și noaptea la fel. So we look at the sun, moon, and the stars. The burden of Babylon, which Isaiah the son of Amos did see, for the stars of heaven and the constellations thereof shall not give their light. The sun shall be darkened in his going forth, and the moon shall not cause her light to shine. Povara Babilonului pe care Isaia fiul lui Amoț a văzut-o, fiindcă stelele cerului și constelațiile acestuia nu își vor da lumina, soarele va fi întunecat în mersul lui și luna nu va face ca lumina ei să strălucească. So Isaiah now relates Babylon with the sun, moon, and the stars. Așadar, Isaia face legătura între Babilon și soarele, luna și stelele. So how was Babylon to fall? Behold, I will stir up the Medes against them, which shall not regard silver, and as of gold they shall not delight in it. Their bows shall also dash the young men to pieces, and they shall have no pity on the fruit of the womb. Their eyes shall not spare children. And Babylon, the glory of kingdoms, the beauty of the Chaldees, excellency, shall be as when God overthrew Sodom and Gomorrah. Așadar, cum a căzut Babilonul, da? În Isaia 13 citim așa, de la versetul 17. Iată voi stârni împotriva lor pe mezi, care nu vor lua aminte la argint și că despre aur nu se vor desfăta în el. Arcurile lor de asemenea vor zdrobi pe tineri în bucăți și nu vor avea milă de rodul pântecelui. Ochiul lor nu va cruța copiii. Și Babilonul, gloria împărăților, frumusețea maestății caldeilor, va fi ca atunci când Dumnezeu a dărâmat Sodoma și Gomora.
So Babylon was to fall by military conquest, and when it did, the sun, the moon, and the stars would be darkened. Așadar, Babilonul a căzut prin cucerire militară, iar atunci când s-a întâmplat lucrul acesta, soarele, luna și stelele au fost întunecate. So when we go back, we see that Isaiah talks about the burden of Babylon and that the sun, the moon, and the stars should be darkened. Da, deci când ne întoarcem înapoi, vedem aici că Isaia vorbește despre căderea Babilonului și în același timp despre faptul că soarele, luna și stelele vor fi întunecate, își vor pierde lumina. And then Babylon was destroyed by the Medes and Persians. Apoi vedem că Babilonul a fost distrus de către medoperși, știm asta, da? And so we see it's connected with military conquest. Și vedem că această întunecare are legătură cu cucerirea militară. In Genesis 1:16, and God made two great lights, the greater light to rule the day and the lesser light to rule the night, and he made the stars also. Geneza 1:16 spune, și Dumnezeu a făcut două mari, Geneza 1:16, da? Spune, și Dumnezeu a făcut doi luminători mari, luminătorul mai mare pentru a stăpâni ziua și luminătorul mai mic pentru a stăpâni noaptea. El a făcut de asemenea stelele. And then in Genesis 37:9-10, and he dreamed yet another dream and told it to his brethren and said, Behold, I have dreamed a dream more, and behold, the sun and the moon and the 11 stars made obeisance to me. And he told it to his father and to his brethren, and his father rebuked him and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed? Shall I and thy mother and thy brethren indeed come to bow down ourselves to thee, to the earth? Spune așa, în Geneza 37:9-10 spune, și am visat încă un vis și l-a spus fraților săi și a zis, iată, am visat încă un vis și iată, soarele și luna și 11 stele mi s-au prosternat. Și le-a spus tatălui său și fraților săi și tatăl său l-a mustrat și a zis, ce este acest vis pe care l-ai visat? Vom veni eu și mama ta și frații săi într-adevăr să ne prosternăm ție până la pământ? So in these passages then, the sun and the moon are used to represent or are explicitly described as being different levels of authority. So in the fourth trumpet, it is possible that the sun, moon, and stars are referring to the three levels of authority within Rome. În aceste pasaje, da, soarele și luna sunt folosite pentru a descrie nivele de autoritate diferite. Da? Așadar, în a patra trâmbiță este posibil să vedem că soarele, luna și stelele de asemenea fac referire la trei nivele de autoritate diferite. So we can see that the sun, moon, and stars can represent political structure. Așadar, soarele, luna și stelele pot reprezenta o structură politică. So the symbols sun, moon, and stars, for they are here used as symbols denoting the great luminaries of the Roman government, its emperors, senators, and consuls. So the emperor would be the sun, the consul would be the moon, and the stars would be the senate. Așadar, simbolurile soare, lună și stele, pentru că aici sunt folosite ca simboluri care denotă marii luminători ai Imperiului Roman, și anume împărații, senatorii și consulii. Și avem împărații corespund cu soarele, consulii cu luna și senatorii cu stelele. But it is only a third of them that are smitten. So the prophecy was fulfilled. Rome was an entity composed of three divisions. Each of those three divisions were governed by three levels of government, and the first two of those three levels of government within each of those three divisions work closely enough together that they are symbolized by a single sun and a single moon, not three suns and three moons. Însă doar a treia parte din ele urma să fie lovită. Da? Profeția s-a împlinit. Roma era o entitate compusă din trei părți. Fiecare dintre aceste trei părți erau guvernate de trei nivele de guvernământ. Primele două dintre aceste trei nivele de guvernământ, în interiorul cărora aceste trei părți lucrau împreună, sunt simbolizate de un singur soare și o singură lună, nu de trei sori și de trei luni. So after Constantine died, the Roman Empire was split three ways between his sons, Constans, Constantius, and Constantine, and more closely to the period of the barbarian invasions, the empire was ruled again by three emperors. When Theodosius came to the throne, he was but one emperor of three. După ce Constantin a murit, Imperiul Roman s-a împărțit între cei trei fii ai săi.
Constanț, Constantius și Constantin. Aproape de perioada invaziei barbare, imperiul era din nou condus de 3 împărați. Când Teodosius a ajuns la tron, el era unul dintre cei 3 împărați. There were 3 lots of senators and consuls, so the emperor reigns. But though the third part of the sun was smitten and the Roman imperial power was at the end of the city of the Caesars, yet the moon, which is the consul and stars, senate, glimmered for a little longer in Western Hemisphere, even in the midst of Gothic darkness. Theodoric did not abolish the consulship and the senate, moon and stars. A Gothic historian applauds the consulship of Theodoric as the height of all temporal power and greatness. Instead of abolishing the office, Theodoric himself congratulates those annual favorites of fortune who without their cares enjoyed the splendor of the throne. Nevertheless, in their prophetic order, the consulship and the Senate of Rome met their fate. Deci existau 3 loturi de senatori și consuli. Da? Împăratul însă își dă demisia și deși a 3-a parte a soarelui, adică împăratul, a fost lovită și puterea imperială romană a ajuns la sfârșit în orașul cezarului, totuși luna, adică consulul, și stelele, senatul, au strălucit puțin mai mult în emisfera occidentală a imperiului și chiar în mijlocul întunericului gotic. Teodoric nu a eliminat consulatul și senatul, luna și stelele. Un istoric gotic aplaudă consulatul lui Teodoric ca fiind înălțimea puterei și măreției temporale. În loc să desfințeze biroul, Teodoric însuși felicită acei favoriți de soartă anuali care, fără griji, se bucurau de splendoarea tronului. Cu toate acestea, în ordinea lor profetică, consulul și senatul Romei și-au întâlnit soarta. So what we have then, the fourth trumpet, this trumpet symbolizes the career of Edessa. He was from the Heruli and the first barbarian ruler of Italy who was so intimately connected with the downfall of Western Rome. This fall of Western Rome denotes the third of the sun, moon and stars in the being darkened, and modern Babylon comprised of 3 entities, the beast, the dragon and the false prophet. Cea de-a 4-a trâmbiță, această trâmbiță simbolizează cariera lui Odoacru, adică Heruli, primul conducător barbar al Italiei, care a fost strâns legat de căderea Romei Occidentale. Căderea Romei Occidentale denotă a 3-a parte a soarelui, lunii și stelelor ca fiind întunecate. Babilonul modern cuprinde 3 entități, fiara, dragonul și profetul fals, Apocalipsa 16:19. Ultimul the modern Babylon comprises 3 entities. Yeah. Okay. So the last emperor of Western Rome was Romulus, who in derision was called Augustulus, and the diminutive Augustus, and Western Rome fell in 476 AD. Ultimul împărat al Romei Occidentale a fost Romulus, care a fost numit în râs derizoriu, da? Augustulus sau Micul Augustus. Roma Occidentală a căzut în anul 476 era noastră. Still, however, though the Roman sun was extinguished, its subordinate luminaries shone faintly while the Senate and consuls continued, but after many civil reverses and changes of political fortune, at length, the whole form of the ancient government was subverted, and Rome itself was reduced from being the empress of the world to a poor dukedom tributary to the exarch of Ravenna. Da? Cu toate acestea, deși soarele roman a fost stins, luminile subordonate au mai strălucit slab prin faptul că senatul și consulii au continuat. Însă, după multe inversări și schimbări pe scena politică, întreaga formă a vechiului guvern a fost răsturnată și Roma însăși a fost redusă de la împărăteasa lumii la un ducat sărac tributar exarhatului de Ravenna. And here we see the Heruli coming in from 476 AD. They're coming in and they're invading into Rome. Aici îi vedem pe Heruli care coboară și intră din 476 era noastră și invadează Roma. Okay? So we have the Ostrogoths. So Heruli destroyed in AD 493.
And a new conqueror of Italy, Theodoric the Ostrogoth, speedily arose, who unscrupulously assumed the purple and reigned by the right of conquest. The royalty of Theodoric was proclaimed by the Goths, with the tardy, reluctant, ambiguous consent of the Emperor of the East. The imperial Roman power, of which either Rome or Constantinople had been jointly or singly the seat, whether in the west or the east, was no longer recognized in Italy. And the third part of the sun was smitten till it emitted no longer and the faintest rays, and the power of the Caesars was unknown in Italy, and a Gothic king reigned over Rome. And we find that the first horn then is removed, which is the Heruli. Herulii au fost distruși în 493 era noastră. Un nou cuceritor al Italiei, Teodoric Ostrogotul, s-a ridicat rapid și și-a asumat fără scrupule purpura, domnind prin dreptul cuceritorului. Regalitatea lui Teodoric a fost proclamată de goți în 5 martie 493 era noastră, prin încuvințare tardivă, adică târzie, și reluctantă și ambiguă a împăratului din răsărit. Puterea Romei imperiale, a cărei scaun a fost fie Roma sau Constantinopol, în mod comun sau individual, fie că era în Occident sau în răsărit, nu a mai fost recunoscută în Italia, iar a treia parte a soarelui a fost lovită până când a mai încetat să mai emane raze slabe. Puterea cezarilor era necunoscută în Roma, iar împăratul gotic conducea peste Roma. Primul horn, Herulii, a fost îndepărtat. So we see the first horn is removed, which is the Heruli, in 493, but the Heruli themselves was a trumpet. Primul corn, da, a fost îndepărtat, Herulii, în anul 493, dar Herulii înșiși erau o trâmbiță în același timp. And the second horn, the Vandals, who were also a trumpet, was removed in 533 AD. Și al doilea corn, vandalii, care de asemenea erau o trâmbiță, au fost îndepărtați în anul 533 era noastră. And we know that the Ostrogoths were themselves destroyed in 538 AD. Și știm de asemenea că ostrogoții ei înșiși au fost distruși în anul 533 era noastră. And we know that in 538 AD is when the Roman Empire 538 era noastră. Yeah, the Papal Empire takes full control for the 1260 period. Și știm că puterea papală obține controlul deplin pe toată perioada celor 1260 de ani. Then we have the woes. Apoi avem vaiurile. Fearful as were the calamities brought upon the empire by the first incursions of these barbarians, they were comparatively light as contrasted with the calamities which were to follow. They were but as preliminary drops of a shower before the torrent which was soon to fall upon the Roman world, and the three remaining trumpets are overshadowed with a cloud of woe. Vaiurile urmează, da? Înspăimântătoare au fost calamitățile aduse asupra Imperiului de aceste prime incursiuni ale acestor barbari, însă au fost comparativ ușoare în contrast cu calamitățile care au urmat. Erau precum picături preliminare de dușuri înainte de torentele care urmau în curând să cadă asupra lumii romane. Cele trei trâmbițe rămase au fost umbrite de un nor de vai. So, the full trumpet then was the period of 476 AD to the fall of Rome. Așadar, cea de-a patra trâmbiță a fost o perioadă de la 476 era noastră până la căderea Romei. Ostrogoths defeated in AD 538. Ostrogoții au fost distruși în anul 538 era noastră. And the third horn removed. Și al treilea corn a fost îndepărtat. And what we find with the trumpets, they're not necessarily always consecutive, but they can run also at the same time. Ceea ce găsim, you mean overlap? Yes. Yeah. Ceea ce găsim interesant la trâmbițe este că ele nu neapărat sunt consecutive în sensul că se termină una și începe cealaltă, ci se și suprapun. Sunt oarecum și în același timp multe din ele, da? And we find that specifically with the Vandals and Attila the Great are almost at the same time. Și vedem acesta specific de exemplu, vandalii și Attila cel Mare sunt aproape în același timp. In Daniel 7:24, and the 10 horns out of this kingdom are 10 kings that shall arise, and another shall arise after them, and he shall be diverse from the first, and he shall subdue 3 kings.
Daniel 7:24, și cele 10 coarne din această împărăție sunt 10 împărați care se vor ridica, și un altul se va ridica după ei și va fi diferit de primul și va supune 3 împărați. And here we see the 10 kings, Aici vedem cei 10 împărați and we see that 3 are removed. și vedem că 3 dintre ei sunt îndepărtați. Now, Aceștia the one in red? yeah, the one in red are the ones that Aceea are removed. cu roșu, ok? When we go back to the early pioneers, Atunci când ne îndreptăm spre scrierile timpurii ale pionierilor, they actually identified one of the kings as the Huns. ei au identificat unul dintre împărății ca fiind hunii. And then when A.T. Jones came on the scene, Și atunci când A.T. Jones intră pe scena adventismului, he argued the point that instead of the Huns, it was the Alamanani. The Lamanani. Alemani. Yeah. Alamani. Când A.T. Jones a intrat pe scena adventismului, el cumva a încercat să combată ideea aceasta și a spus că de fapt în loc de hunii ar trebui să fie alemanii. However, there's some thought Germanii. Yeah. There's some thought now within our movement. Sorry? There's some thought within our movement Există o anumită idee în această mișcare that this is actually correct. It was the Huns. că într-adevăr a fost corect, într-adevăr s-au fost hunii. And it's interesting that Sister White says that this chart should not be changed unless by inspiration. Și este interesant că sora White spune că această hartă nu ar trebui să fie schimbată decât prin inspirație. So connected with Daniel 11, the current thought is that this is actually correct. It's Așadar, legat de Daniel 11, ideea este că este corect acolo să avem hunii, okay? representing Russia. Care reprezintă Rusia în zilele noastre, o să vedem. So A.T. Jones was probably wrong. Așa că A.T. Jones probabil că era greșit din punctul ăsta de vedere. The great waymarks of truth showing us our bearings in prophetic history are to be carefully guarded, lest they be torn down and replaced with theories that would bring confusion rather than genuine light. Some will take the truth applicable to their time and place it in the future. Events in the train of prophecy that had their fulfillment away in the past are made future, and thus by these theories the faith of some is undermined. Marile pietre de hotar ale adevărului, care ne arată direcția înaintării noastre în istoria profetică, trebuie să fie păzite cu atenție, ca nu cumva să fie doborâte și înlocuite cu teorii care ar duce mai degrabă confuzie decât o lumină adevărată. Pagina 59. Unii vor lua adevărul care se aplică timpului lor și îl vor aplica pentru viitor. Evenimentele aflate în cursul profeției care și-au avut împlinirea în trecut sunt considerate ca având loc în viitor și prin aceste teorii credința unora este subminată. And this is what's happening within our church today. Și We're moving the trumpets into the future. lucrul acesta se întâmplă în biserica noastră astăzi, când noi mutăm aceste trâmbițe și le aplicăm în viitor. And we used to have Samuel Bakioki, Și, de exemplu, Samuel Bakioki, un teolog adventist, and he would apply the Antichrist to Muslims. el aplica, de exemplu, anticristul din profeții nu la papalitate, ci la musulmani. And the 1260 that we had to the papacy was to do with Islam in the future. Și, de fapt, cei 1260 de ani care avea de face cu papalitatea, el spunea că are de face cu islamul, dar în viitor. And the 7 trumpets and our understanding of the woes Și cele 7 trâmbițe și înțelegerea noastră asupra vaiurilor is now being moved into the future. este mutată în viitor. We have very prominent theologians and very prominent speakers Avem teologi și vorbitori foarte proeminenți who are doing this. care fac lucrul acesta. In Joel 2:1, blow ye the trumpet in Zion and sound an alarm in my holy mountain. Let all the inhabitants of the land tremble, for the day of the Lord cometh, for it is nigh at hand.
Ioel 2:1, sunați din trâmbiță în Sion și sunați alarma pe muntele meu cel sfânt. Să tremure toți locuitorii țării, pentru că ziua Domnului vine, pentru că este aproape. So the Lord calls us then to guard those waymarks. Așadar, Dumnezeu ne cheamă să păzim aceste pietre de hotar. And as the trumpet blows, we are to be called for worship and prepare ourselves for what's coming upon this world. Și în timp ce trâmbița sună, noi suntem chemați să ne închinăm, să avem o chemare către închinare și să ne pregătim pentru ceea ce se va întâmpla în lumea noastră. And my appeal this evening is that as we consider these things, that we recommit our lives at this camp meeting. Și apelul meu din această seară este ca acum când ne luăm în considerare din nou aceste lucruri, să ne reconsacrăm viețile în această întâlnire de tabără. Shall we close in prayer? Haideți să încheiem cu rugăciune. Heavenly Father, help us to be faithful watchmen. Părinte Ceresc, ajută-ne să fim niște străjeri credincioși, To give the trumpet a certain sound. să dăm trâmbiței un sunet clar. Help us to be faithful Ajută-ne să fim credincioși. and bless our night. Binecuvintează-ne noaptea aceasta. Give us true rest. Dă-ne o odihnă adevărată. In the name of Jesus we pray. În numele lui Isus ne rugăm. Amen. Amin.